Wow! Folosiți podețul pe propria răspundere. What? Bă, e super, frate. Iar asta este șuracailor. Mergem deasupra apei. Ce faci, micuțule, acolo? În total sunt 9 poduri. Uite cum se bălângăne. Știi cumva încotro e drumul? Ai noroc cu trine ștegean! Cât o mai masă, zici că e pentru uriași. Oh! Cheile Vârghișului. Uite-le. Ne-a prins și puțină ploicică. Deci nu ursul pe urmele mele, eu sunt pe urmele ursului. Unde i-am pus, mă, cu băieții, unde i-am pus? Băi, aici vă ascundeți, mă. Hai, salutare! Credeam că v-am uitat acasă, dar ce mă bucur că sunteți și astăzi alături de mine. Iar astăzi vom merge împreună în cheile Vârghișului. Drumul până în cheile Vârghișului este unul asfaltat, doar ultimul kilometru are câteva grupițe, dar nimic de speriat. Aici vă puteți lăsa mașina, parca mașina și plăti taxa pentru intrarea în cheile Vârghișului. Biletul costă 50 de lei și include și parcarea. Situate în județul Covajna, cheile Vârghișului sunt una dintre cele mai spectaculoase rezervații naturale din România. Aici, apa părâului Vârghiș a sculptat de-a lungul a milioanelor de ani un canion impresionant, cu pereți stâncoși înalți de până la 150 de metri. Peisajul este dominant de stânci abrupte, cascade, peșteri și formațiuni geologice unice, precum porțile Vârghișului. Yeah! Wow! Cât de tare e asta! Wow! Super, super tare! Trebuie să încercați neapărat nebunia asta. E chiar aici, lângă punctul de salvamont. E și o masă unde poți să stai, să mănânci un pic, să te relaxezi. Te poți da nebunia aia de leagăn care te duce deasupra râului. Și chiar aici poți să te descalzi, să te răcorești puțin, ceea ce o să fac când o să mă întorc. E cireașa de pe tot. Cât de tare e. Să fiți atenți, fiindcă se pare că nu toate șipcile mai sunt în regulă. Cu toții cred că știm aceste semne, așa că nu cred că mai este nevoie să vi le și explic. Cam așa se prezintă cheile Vârghișului. Alături avem râul Vârghiș, care e puțin mânios, din câte se vede. Avem și primul panou de informare despre flora cheilor Vârghișului și aici avem o parte din ele. Traseul este marcat cu cruce albastră, numit Poteca Cheii. Se întinde pe o distanță de 4 km până în Poiana, canton Țiglărie. Pe parcursul acestuia va trebui să traversați 9 poduri. Cheile Vârghișului e o drumeție pe care o recomand întregii familii, de la mic la mare. Apropo, vă nu vi se pare că ăsta arată ca un dic creat de castori? Vă rog,
să fiți atenți. Folosiți podețul pe propria răspundere. What? Nici nu e mirare de ce. Uite-te cum arată. Nu e în cea mai bună forma sa. Uite ce tare, după ce ai trecut de-al doilea pod și te trec nevoile, ai chiar și un WC. Totuși nu prea am văzut acest confort, da? Să ai posibilitatea să îți faci nevoile într-un WC în mijlocul naturii. Nu pot să vă mint, mie mi-a plăcut extrem de mult plimbarea pe lângă pârâul Vârgheș, care pe alocuri dezvoltă mini cascade sau căderi de apă zgomotoase, împodobit cu floricele colorate pe marginea drumului, în compania trilurilor păsărilor, străjuit de pereți calcaroși care se înalță maestos spre albastru cerului. Ești ca într-o poveste care te farmecă și te cucerește, oferindu-ți la intervale scurte de timp noi provocări menite să-ți țină treaz interesul și să-ți stârnească curiozitatea. Trebuie să am mare grijă că se clatină destul de tare. Bă, e super, frate. Și eu care mă îndoiam să nu vin. Că ce văd acolo? Merg pe lângă un râu. Merite nota 9. Luați aminte, maximum 2 persoane când treceți podul. Dacă vreți să vizitați unul dintre cele mai importante peșteri și, după părerea mea, cele mai interesante, este nevoie să oferiți o atenție mai sporită după al 3-lea pod, pentru că aici se află peștera Merești, peștera Șura Cailor și Grota Tătarilor. Dacă primele două sunt relativ ușor de descoperit, Grota Tătarilor este mai ascunsă privirilor și poate fi ușor de ratat. Și ghiciți ce? Am ratat. Iar dacă veți vrea să explorați peștera Merești, vă anunț că aceasta este neamenajată, astfel că veți intra pe propria răspundere. Deci aveți nevoie la voi lanterne, pentru că în interior, pe partea stângă, puteți intra într-un circuit speologic care vă va purta în subteran 700 de metri prin săli înalte și spațioase, dar să fiți atenți pentru că solul este alunecos. Uite cât de super se vede aici cheile din grotă. Ce ciudat că nu-mi dau seama dacă miroase a sulf sau a urs. Iar asta este Șura Cailor. E cea de-a doua peșteră pe care o văd. Doar că nu o să rămân prea mult aici, că deja e plin de alți de cu alți buvizi. Șura de piatră. E, da. Asta chiar este ceva. Multe dintre cele 122 de peșteri din cheile Vârgheșului au fost locuite de omul preistoric încă din Paleolitic, apoi în epoca Cuprului și a Bronzului, iar obiectele găsite în peștera Șura Cailor, pe peștera Merești și în alte peșteri sunt expuse la Muzeul Depresiunii Baraul. În epoca medievală, peșterile au servit ca adăpost oamenilor pe timpul războaielor. Încolo e marcaj cu dungă galbenă, care duce cumva în pădure mai sus și noi trebuie să ne strecurăm cumva pe aici, pe lângă mal, să nu ne udăm și tot așa.
Wow! Ce porțiune! Mergem deasupra apei! Asta e fantastic! Asta e chiar grozav! Ia uite-te-le cum mă privește. Ce faci, micuțule, acolo? Ha? Ia un pic de aventură. Mai presus de tot, sugerez să mergeți câte unul pe pod, doar câte unul. Yay, cauciuc! Ce mă bucur! Deci, observați, da? Că până și ei trec doar câte o persoană. În total, să știți că sunt 9 poduri pe care o să le treceți, așa că curaj! Salutare, micuțule! Ce faci tu, domnule? Care mai e viața în pădure? Dacă apa ar fi fost ceva mai mare, cu siguranță nu am fi avut cum să trecem pe aici. Din acest punct al traseului nu mai este mult până la linia de finish, dar nu vă faceți griji, aventura nu se oprește aici. Urmează apoi o urcare susținută până în Poiana Pietrii, dar care vă va răsplăti cu un peisaj minunat, o poiană plină cu ciubuțica cucului și alte flori, precum și o vedere spectaculoasă cu binoclul spre stâncile semețe care formează defileul Vârghișului. Cea mai frumoasă parte acum urmează. E foarte ciudată senzația. Uite-te cum se bălângăne. Și ai impresia că acum te aruncă. Ce învolburate sunt apele. Părăsim un pic cursul râului și o luăm în sus. Suntem aproape de stăvilarea lui Crăciun și știți ce n-am văzut eu? Asta de aici n-am văzut eu, peștera asta, orică am omis-o. Ce zonă superbă și-au ales fumfoișor aici, lângă apă. Câte văd nu prea e folosită, că nu a tăiat nimeni iarbă de mult. Mai au aici o rulotă. Imediat de la cantonul Țiglărie se face dreapta pe aici, pe dungă galbenă, pe acest drum. Salut! Știi cumva încotro e drumul? Domnule Melc, ia uite cât de încet se mișcă, frate. Ha.
Ce sălbăticie! Ia uite, zici că-s mai multe pe aici. Hai noroc, bătrâne, ștejar! Liniște și pace, e totul atât de calm. Ce loc superb aici! Refugiul montan Hegi, mă rog, e o denumire ungurească. Dar uite cât de superb e locul ăsta aici. Ai acolo și o toaletă, cât o mai masă, zici că e pentru uriași. Poți să faci un foc aici seara. Și uite ce priveliște, men. Uite ce priveliște asupra cheii Vărghișului. Uite-te și tu. Cât de superb este! Avem poftă! Dacă te întreb ce mănânc acolo cu poftă, e bine, ieri mi-am făcut orez cu prune uscate. Ia vezi. E o bunătate, e un desert al copilăriei de care nu pot să mă despart. Am observat că e nevoie doar să dai asta la o parte și cam așa arată în interior. E un spațiu mic. Avem aici 112 și uite ce priveliște ai. Foarte tare. Ai și o trusă de prim ajutor, 2 persoane sau 3 persoane sus, 2-3 jos, cu siguranță în cap. Chiar superb. Singurul dezavantaj e că nu ai aer, nu este aerisit. La un proțap sau un foc de tablă să stai aici ar fi absolut genial. Ce liniște profundă aici asupra cheilor Vărghișului. E chiar un loc sublim, conjurat de această poiană. Ai o masă de uriaș, toaleta acolo, departe, să nu existe mirosuri neplăcute, refugiul unde poți să te adăpostești în caz de furtună, peste noapte. Singurul dezavantaj mi s-a părut că e foarte, foarte cald, nu poți să respiri acolo, că nu are o aerisire ceva, sau să poți da drumul la un geam, dar per total e superbă, e superbă zona. Timpul să mergem mai departe. O să mai revin.
Mai am foarte puțin. Hai, nu e așa de grav. Wow. Hai de mine. Ce priveliște, omule. Uite, puteai să ocolești, să fii pe zona asta și să urci mai ușor. E un traseu care duce și pe acolo. Uite cheile Vârghișului. Prima belvedere. Ce belvedere asupra Vârghișului. Cât de superb să vede de aici. Uite și adăpostul unde am luat masa și poienița din jur. Uite-te cât de superb este. Ia. Se merită! Cât de superb să văd munții de aici. Ia pe aici sunt cheile Vârghișului. Hai să vedem cum se vede prin... Oh my god, ce aproape se vede. Ce aproape se vede totul. Nu știu dacă se va vedea ceva, dar cam așa de aproape se vede totul. Aha. Ia priviți. Ia efectiv amețeala. Cât de aproape să văd lucrurile. Deasupra văilor Vârghiș, cheilor Vârghiș. Cât de superb este aici. Păi, nu mă așteptam, chiar nu mă așteptam. Uitați ce panoramă ai de aici. 360 de grade în jurul tău. Este absolut superb această zonă. O ploaie de vară! În sfârșit! Ne-a prins și puțină ploicică, dar nu are nimic. Are nimic, e o ploaie de vară e binevenită. Cât de super să văd în spatele meu cheile Vârghișului. Ploicică, ploicică. Asta e. Face parte și ploaia, tot din natură. N-am de ce să mă supăr. Ba, din contră, uneori este o binecuvântare. Dar cam așa arată poteca lupilor. Trebuie să vă informez că ca să mergeți pe poteca lupilor e nevoie să schimbați marcajul. Să mergeți pe punctul roșu. Cel mai rău e că după ce plouă, aluneci foarte tare. Asta e singurul dezavantaj. Când plouă sau după ce plouă. M-am tot uitat la urmele astea pe care le tot văd de ceva timp. Și din câte am văzut, pare să fie și o urmă de om, de ciută. Și cred că am văzut mai devreme și de ursuleț. Yay! Aoleu! Deci nu ursul pe urmele mele, eu sunt pe urmele ursului. Asă, ursule, că te prindă din urmă! Ce-ți mănânc coada? Asă, ursule! Așa că-ți mănânc eu coada! Iar de aici, de unde am coborât eu de pe culmea lupilor, va duce chiar aproape la intrare
pe primul pod, unde trebuie să treceți primul pod. Ăsta e ultimul pod peste care trec astăzi și de unde am și început cu adevărat cheile Vărbișului. Vă las pe voi să decideți la final dacă se merită sau nu această aventură în cheile Vărbișului. Pentru mine este 100% se merită. Veniți cu încredere, iubitori de munte, fiindcă va fi super! La revedere! Pe tura viitoare! La revedere! La revedere! Pe tura viitoare, prieteni!